Din nou camera se mișcă, măi. Gata. Tot se mișcă. Ei, lasă. Dar tu stai aici, eu sunt Salut și astăzi vom reacționa la ultimul videoclip postat pe Jasmina Show. Eu am văzut, este o fată care tot a reacționat la videoclipurile de acolo și... Șop la mine aici, bine. Și a fost... Eu m-am uitat, sunt interesant, am uitat cum o cheamă, dar e interesant. Deci, eu deja, eu m-am gândit să fac asta de nu știu când, dar eu am încercat să reacționez la edituri și atunci tableta mea frumoasă, ea nu a înregistrat ecranul și n-am putut să fac videoclipul. Super! Să sperăm că de data asta el va înregistra normal. PC, uitați-vă până la urmă, pentru că veți avea o doză mare de emoții. Și eu m-am pregătit de acest videoclip, mi-am cumpărat snacks-uri, așa că facem un pic de unboxing, da? Stingem tableta ca muș să nu mă sature. Are 47%, e normal. Deci, avem pomber cu smântână, nu reclamă, pomber cu cașcaval, tare place pomberul, dar nu reclamă. Avem fistic. Oh, i-am uitat să pregătesc pentru dânsul bol. E, lasă. Avem fistic. Ador fisticul. Cui tot îi place fisticul, that's life. Deja mă transform în... într-un chiar vlogger. Deci, am cumpărat moci cu fructul pasiunii. Moci cu fructe de pădure. Dacă mă gândesc că fructul pasiunii... Asta. Să las pentru mama, pentru că eu știu că mama adoră chestia asta. Așa că o să vedem. Dacă o să mănânc sau nu. Și... am cumpărat două sucuri, blueberry și beriberi. Am două stare bune și am cheltuit pe asta destul de mulți bani, așa că speram să le mănânc și totul va fi bine. Ei, la noi pouul e pregătit, stă cu mine, nu știu unde să-l pun, cred că dacă o să-l pun așa, o să sună. Ține, normal, las și. Și sacoșa asta nu ne trebuie așa că o punem. Noi am pregătit și apă, adică aici e multă apă și aici e pahar. Dar voi să vă pregătiți câte un ceaișor, o cafeluță, eu mi-aș face o cafea numai când e nelene. Și vizionare plăcută. Ei, nu știu ce așa o de mare intro, dar să începem. Acum, să sperăm că tableta mea iubită a să... înregistreze de data asta, iar dacă nu, n-a să vedeți nici un videoclip. Deci, parcă, ok, să sperăm că mergem. Acum hai să căutăm, ui, Jasmina Show. Și eu deja l-am vizionat. Dar și oricum va fi interesant, nu? Cui pas? Și. Aici o leacă... trebuia să vă uitați după Mihai ca să vorbească destul de tare. N-am înțeles aproape nimic, mă că acolo ți minte că și v-ați zice că asta e normal, că noi acum suntem la Jasmina, că ceva gen ăsta. Am uși vedem. Cum să vă opune cum vreau să... Păi, nu știu ce, dar ne-mi place mai tare când noi eram în 3. I-am pășit că eram 4 și... În 3? Asta de vremurile alea, de mult când noi eram cu eu, Jasmina și Stas? Sau Amuia? Mă își vedem. Să spui și când era 3. Pentru că eu mai mult atenție în cameră, pot să vorbesc mai mult, să nu mă întrerup pe nimeni, așa. Hai să știam măcar și face Jasmina după cadru. A, că nu se filmează. Știi, bună asta, dacă... Ați observat asta? Șupi! Eu am stat pregătit special pentru cameră. Șupi și merge și nu-mi dă voie să... El acolo și vă caută, nu știu ce. Mai pe scurt, mai departe. Păi, hai să speriem. Hai să speriem? Da, eu să-i fac o surpriză. Stai, Leac, eu vă și-o prin mâna ei. Da,
viața. Da, eu știu. Eu m-am săturat așa. Nu-mi place. Da, eu m-am săturat așa. Nici mie nu-mi place. Eu asta nu-i hate. Haideți mai departe. Nu e atmosfera aceea. Eu m-am decis. Gata, o fac. Trebuie ceva să-mi schimbăm. Da, știu. Dar eu cred că așa va fi mai bine. În mod chiar și putu... Aici voia să dă impresia că... E că eu vreau să vând canalul, m-am săturat, gata. Dar de fapt, ea aici nu a pomenit că vrea să vândă canalul. Și iată, aici și zice că destul de bun plot twist-ul, care când ea zice așa, dă gândul la spectator că iată, este posibil. Dar și acum, foarte bine, foarte bine făcut. Vreau să-mi deschid fisticul, numai că nu vreau să-l deschid în timp ce mă uit. Așa că va trebui să vă uitați cum eu îl deschid acum. Pachetul e așa de mare, dar total e atâta. Super! Dacă o să știți că dacă, știți? Aproape 70 lei! Am zis numai și ca o babă. Ce-s babele acelea care tot zic că tot s-a scumpit, tot logic, tot s-a scumpit, băi! Muia, înainte era 60 de lei doar, dar asta e deja... Acum e deja 66! Boже мой, și așa prețuri, mă scuzați, dar... Chiar... pentru niște fisicuri care le mănânci în 5 secunde. Mă scuzați. De aur, că să-i arăt, sper că o să-i placă propunerea mea. Ai văzut și papir. Am ea cred că e chiar vrea să vândă canalul. Dar de fapt, nu știu. Eu sper că voi vă uitați la acest videoclip după ce v-ați uitat la videoclipul ăsta. Dacă nu v-ați uitat, acum vă uitați. Și dați like acolo. Și vă abonați, dacă nu v-ați abonat. Șopii aleargă. Nu știu dacă s-au auzit. Dar aici au alergat șopii. Deci, care suc să deschidem primul? Mi-mi place blueberry. Deci eu știu să iau veripi. De obicei, nu știu cine face așa, scris în comentarii. Dar eu de obicei iau cei mai întâi ceea ce nu-mi place și apoi ceea ce îmi place. Dar voi cum? Scrieți în comentarii, asta sunt și interesant. Dacă ceva o să dau inimioară. Deci, este mai mult despre mâncare decât despre videoclip. Tăcelarea devine populară! Ce mă nerează. Mama m-a abonat la toate chestiile astea. Nu pe mine, dar asta de fapt nu e acum meu, e la mama. Da. Hai mai șoptu. Aici sta aleargă din cum cu așa. M-am abonat de asta, eu am încercat să mă dezabonez. Ați văzut? Amor. Șubi! Te-ai liniștit? E mai pe scurt. Deci, așa amuia ei cred, chiar vrea să vândă canalul. Mai departe. Da, băi, dar nu înțeleg bunicul locul ce are butonul la YouTube-ul, mă. Poate vrea să vină canalul. Să vină canalul ăsta, tu crezi că e genie? De locul. Eu cred că noi toți trei trebuie să decidim despre asta, nu? Nu e să... Da, ce nu ne întreabă pe noi măcar părerea noastră? Așa e? Jos, băi, dar acum și... Jos! Nu știu ce spun, hai să urmărim. Da, hai! Să vedem ce faci. Da, hai să vedem ce faci cu butonul. Hai că trebuie să clear, vorbim mai ceva mai pe urmă. Te sună. Ei, hai. Efectul de sound foarte bine făcute. Am pus tocmai un efect cum când ea iese, de ea acolo stau. După logic, cine să mijlocul drumului? O vezi, băi? O fădă-i!
Văd și, uai, și o văd. Foarte, îmi place că Mihai e foarte iconic. Să faceți multe edituri cu dânsul. Dacă nu, personal o să vă scriu la fiecare account care e FP Mihai și o să faceți. Jasmina, tu chiar te-ai decis? Jasmina, tu chiar te-ai decis? Tu chiar te-ai decis? Foarte, foarte bine, jucat. Nu, serios. Nu vreau să fac un fel de hate, dar bine jucat, serios. Sergio Sigma. Uite, asta e de la fisic. Asta nu din cauza că dinții mei îți mudar. Eu mai serios. Auziți? Și nu v-au scris, yay, am scăpat de tascoi, tai scoi. Ei, nu știu. Nu știu. Adică, vedeți, mulți se bucură. Trebuie să ne bucurăm că cineva se bucură. E că eu am plecat. Mulți se bucură, lasă se bucură, să fac o sărbătoare. O să cheltui bani foarte mulți. Și o să se bucure. Dar noi, până când, stăm și ne odihnim. Așa că ne uităm mai departe. Da, tati, eu m-am decis. Ești sigur? Da. Bine, suntem gata să mergem? Da. A, stai, am uitat ceva. Așteaptă acușul. Acum asta să facem ca ei doi să intre în mașină. Ce efecte! Spec-efecte! Ce așa greu vine Jasmina. O să întârziem. Of, fetele astea. Of, fetele astea. Opa, e cam un moment potrivit să intrăm. Opa! Momentul potrivit. E acum să gândesc ca să intre acolo. Și stai așa de bine să... A, moș, ne uităm. Și o să zici. Mașină? Da, rep. Gine, că pe Mihai l-a băgat în bagajnic, dar el stă acolo. Nu. Butonul, băi! Wow, ați observat? Este butonul Meli Caramele. Apropo, cu îi place de Melissa, puteți să dați like sau să scrieți în comentarii. Da, dacă să-l caut, să mă caut pe mine. Lasă! Hai, oprește ceas. Băi, Mihai, eu și mă intru de ovină. Și așa mă doare spate, îmi doi! Foarte gine făcut tax. Acum trebuie să verificăm dacă merge. Merge în înregistrare. Că dacă nu merge... Ap, gata. Nu vedeți videoclip. Nu știu ce să fac, nu știu. Să nu vină. Ok, eu să mă pun așa. Nu, o să mă duc cumva. O să mă la rana. E spăla sladcă. Nu știu ce mi-am amintit de trendul ăsta de mult. Este? Nu, все, băi, să nu vină. Pregătește. Da. Ce vreme frumoasă e afară. Da, e frumoasă. Da. Sincer, tare își dori astăzi. Am vrut astăzi să ies afară. Am ieșit numai și afară să mă duc la magazin, dar zic că să mă plimb, să mă văd. Numai că știu că Mihai nu poate afară și cam prea des ies afară singur, știți? Nu prea ies cu nimeni. Mihai e prea ocupat să ies cu filmări și... Ei, mai pe scurt.
Jasmin, tu chiar te-ai decis? Da, eu m-am decis. Sigur, nu o să-ți pare rău. E că acum să faci eu. Uite. Mă scuzați, mă doare gâtul. Deci, am urmă să faci chestia asta, să dai la spectator. Da, măi. Să dai... Deci. Dar și cu mine. Am scurt amuia să faci gând, să dai la gândul la voi, că voi să vă gândiți că chiar o să vândă canalul, pentru că așa și-au fost numit videoclipul. Dar, da, deși manevra asta acum că zici, tu chiar te-ai decis, n-a să-ți pară rău, adică pentru a avea un nou. Apropo, mie nu-mi pasă ce să ziceți, numai că eu mi-am făcut unghiile. Adică ele sunt acum naturale, trebuia să le dau cu ceva acolo, nu mă țin ce, dar... Un lac frumos, care eu l-am făcut, eu i-am amestecat două culori. Și ca să fie frumos, numai că au rămas așa. Aici un pic e murdar. Ei, lasă, la mine nu sunt așa de ghele. Scrieți în comentarii dacă vă place. Și... Îți dai gândul la spectator, că chiar o să vândă canalul. Dar manevra asta nu e chiar folosită bine, pentru că totuși pentru a avea un nou membru, nu să zici și n-a să-ți pară rău, dar ok. Ok. Eu... Nice. Eu cred că totul e bine. Eu m-am decis și am ales ce trebuie. Ai luat și butonul cu tine, am văzut, da? Da, da. Vrei să rău? Nu, cu condul. Stas, s-a speriat, a văzut toată viața în fața ochilor. Ca un pui prăjit, a văzut. Un pic nu mi-a plăcut momentul ăsta, că ei când merg, s-a făcut un dialog în care era foarte... S-auza, credeți-mă, noi când eram în mașină, orice noi încercam să vorbim și oricum s-auza la... cei din față. E, da. Trebuia totuși după scenariu ca să fie vreun dialog unde să vorbească despre ceva. Dar interesant cum am pus, că mă sun ca un pui prăjit. Eu nu știu cât am îngrijat, nu știu cum am îngrijat. Vreau să fost idei bărmă care să vină. Stați, vor chiar ceva ieșit, că am ajuns prea ouăte. Da, uai, stați. Și am mușcă în fundal este. Nu, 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 nu. Wow. Да надо как не пьяна машина фарбуя, ей я просто сон полиция. Да, ой, полиция. Вот этот в стеку. Сейчас там. Окей. А сон не полиция. Сейчас выдаю. Сейчас на ксуаре. Și cum ne azi? Hai mai! Și de frumoasă e... Și de frumoasă e Jasmina. E nu, serios, zic că e foarte frumos. Mi-mi plac ochii ei, așa de... Mă, sunt mai frumos ca cerul, că mă uit într-un și ea îmi luminează, este foarte frumoasă și pe din afară și pe dinăuntru. Toți haterii care zic că este urâtă, mai bine ziceți-mi că sunt urâtă, pentru că eu asta deja știu. Și eu n-o să mă supăr chiar așa de tare. Dar ea este așa de frumoasă și pe din afară și pe dinăuntru ea luminează. Mi-a luminat viața de foarte multe ori. Datorită ei am avut un timp foarte frumos. Și eu mă bucur că m-ai filmat cu dânșii. Spun o muzică de așa pentru pensionari care e foarte frumoasă. Nici sens să mă înțeleg de ce deși atât de tonul ăsta, că oricum nimeni nu se uită în spate. Ei știu că nimeni nu în spate. Vă spuneam?
Bă, tu ziua? Bă, tu ziua? Ghiși a făcut. Pot să respir, costă. Băi, nu sunteți dator cu un like, bă. Spate-mi alții și e ruptă, bă. Da, numai decât duceți-vă mâine la videoclipul ăla și dați like pentru Mihai. Pentru că el s-a rupt spatele după videoclipul ăsta. Și să dați un like ca salvați canalul. Mă, și casă. Cu cătușa, mă. Și, și, și. Vârghet foarte încet. Și nici nu a pus... Походу, не ж монтажёры на уцелес. Ну, нет, не сало. Жасмин, где была моя адженда? Я в тронул, где Бузлар, не честно. Я как умало, фокупи Стас. Оляка с кашей пи дэнсу. Дарта нама. Пацан, веревич. Ой, Михаил, там пишешь зерку? Да, мы прожил с моей парки. Бэй, не парк, но я просто не взял, сколько там про паркари. Проблема с ей, кума с ежем. Бэй, это Михаил, боже мой. Смол, кое мы сына знаем, мы не можем машину гайки. Ой, да мы не то, что надо, кума, прежде что на полиция. Я, ну, просто логично, ну, он, бро. Макарен, сори, фрик. У нас так сейка. Да, бэй, мы хорошие. Не плачь, кума-кума, к моменту, ладно? Serios! Nu, asta a fost făcut ca asta să nu fie observat, dar... mai... Gata, liniștește, tot normal. Iată camerei să nu se mai miște. Nu știu cum se mișcă. Cum? Vă rog frumos, faceți tutorial cum să opresc camera să nu se miște. Chiar nu-mi nevoie. Hai mai. Și tot nu pot să opresc. Ei, un pic, voi fi mișcată. Uitați-vă la fața Jasminei. E foarte frumoasă, nu zic nimic. Numai că atunci e cadru ideal. Și mai bine dacă, de exemplu, s-a urtat în telefon, gen, sau uita în telefon, știi, știți, nu pot să vă arăt acum, pentru că eu nu am două, eu am două telefoane, dar nu știu unde dole. A, e la acolo, măș. Ar fi mai bun exemplu dacă să faci un fel de... Imaginăm că asta e ușa mașinii. De exemplu, ea iesă din mașină, da? Se uită așa în telefon, da? Și se uită în telefon și așa ieși și apoi se duce, știi? Că așa ar fi mai bine în punct de vedere logic și regizoral, că așa ar fi mai logic. Iar ca pur și simplu se uită gen... Serios, nu știu, scrieți în comentarii ce credeți, dar vedem. Acum ați pus muzica, că... De fapt, ce eu povestesc? Sunt sigur că și voi știți. Numai că pentru cei care nu înțeleg. Ia! Să vedem! E ca așa să vede și aici eu mă uit aici. Wow! Deci s-a pus video, muzica ca să mă audă cum ea iesă și
cam așa. Foarte bine făcut logic, serios. Băi, bietul Mihai, s-a lovit și-a făcut traume. Este Iosa. Nu cred, dar hai să auzim mai repede să stăm în timpul. Eu vorbesc, dar nu sunt înțelege și vorbesc ei. Trebuia... sau să zică la cameră, sau poate nu e așa de important, nu știu, mă aș vedea. Hai, trebuie să începe să spune cu totul, liniște. Pici. Mihai s-a supărat, s-a zutărat, uitați-vă la tăzul cum el merge. Băi, îmi pare rău. Băieții, doar cum vă învă. Nu-mi place cum Jasmina, pur și simplu, merge și ei... Foarte bine făcut, îmi place. Frumos cadru, cum dintr-un copac s-o filmat, foarte super. Asta ca și cum filmarea nici nu-i. Real. Aveam cât de deștept să-s băieții. S-a dus după un stâlp care îi mai subțire de când și cu vreo 20 de centimetri. Dar ei... Gata. Știți ce? Hai mai. Stic. Știți ce? Voi n-ați mă mai vedeți. Bună ziua! V-am zis eu și... E că așa lucrează. A doilea. Ce? Bye-bye. Bună ziua, ce să mai vorbim noi aici? Dacă vreți să dispăreți, pur și simplu faceți asta. Și gata. Eu mă n-am făcut corect, deși așa n-am dispărut. Cum Mihai s-a pus? E foarte super tare, îmi place. E ca Mihai e cel mai iconic, serios. S-a ascuns. Wow. Voi nu-l vedeți, dar și-o pipipat. Да. Стать.
știe? Voi nu știați? De asta și eu. Ce mi-ai făcut cuplu? Măi, foarte ghinezus, foarte ghinezus. Adevărat. Măi, dacă tot ea să mergea, era fost mult strigat. Ce mai cuplu? Cuplu, nu mereu așa faci, serios. Hai, eu spus, și cum putem să vedem YouTube? Da, dacă vrei să vedem canalul, ce nu mi-au zis nouă asta? Tax. Să ne adicisează. Huuu, m-am sperat. Nu vreau să ne zic, da, apă, dacă chiar vreau să-l spunem, apă, când mă trebuie să-l povestea pe ea. Dacă așa trebuie. Vezi? Eu sunt un cul. Ce uite, păi cineva cu așa? Băi, Mihai, eu fac și tot canalul mai interesant, serios. Nu-ți vă las în sub. Foarte adevărat. Matei, ești acolo, bă? Ne ridicăm mai sus, vedem sus. Eu scadă, eu n-am mine. Dacă eu eram lângă și ea 3, eu avea smorg în copac. Nu, băi, dă-l încolo, eu... Mi-mi place smorg pe copac, eu... De mult am postat în story când eu eram pe un copac. Voi știți cât de super îi. Hai, jut, hai. Opa. Eu văd tăle. Dacă așa este copil, cum să fii un tiktokurist? Dacă stai pe un copac și poate cazi, fă un tiktok. Dacă vrei să sari de pe fereastră, fă un TikTok. Ok, glumă. Glumă. Uite. Fisticul, măi. E bun. Aici se arată cum Valerica, eu o știu, ea era la zi de naștere, nu știu personal că mergem pe afară sau ceva genul, dar eu o cunosc. Nu știu dacă ea mă știe, dar aici se arată ca și cum e un bărbat care vrea să cumpere canalul, dar de fapt asta e următoarea. Următorul membru al echipei Jasmina Show. Jasmina, ce faci? Ce tu? Mihai? Ce faci? Ce tu? Mihai. Mua. Trebuie să știi nou cu contul nostru. Ah, băi. Nu ce mă întrebat. De ce vinzi? De ce vinzi contul? Și pe cât măcar? Da, și noi, Valerii. Și pe cât măcar? Milion? Ah, milion? Auzi? Dar nu prea sunt așa nici mai. Sincer, dacă eu avea să fiu locul lor, locul meu, eu nu știu ce, dar sunt sigură că Mihai așa s-a gândit. Ce v-am înțeles tu, Valeric? Și... nu, o cameră! Te rog. Mă, tu, femeia. Știam eu. Давай, штям ё. Я как стой форти гене факут. Да типа это штям ё. Вы амандой я сукрату прям та типа так аскупрат с каналом бабы. Амандой, сын зы слабой. Дака еще? Дака ё авес фил на кулак. Я кера же ничей пи уляка. Ой, да туши, ё, асы вообще там от ужаны. Да, ё, да туши ши. Ё, после, ё, помнишь, после фоласать форти гене. Я кажется, тебе джем арфи форти гене. Арфи форти круто. Кажется, у нас такая... Auzit? Stop! Ce? Eu nu văd canalul! Dar ce faci cu nuțul? Băi, de ce m-ați gândit că vreau să văd canal? Ce faci cu nuțul? Pentru că tu spune la telefon că te-ai săturat, la la la. Nu știu ce ați înțeles voi, dar eu...
Și da. Nu s-a fost așa de random. Și am telefon că m-am stărat să-mi filmez doar în 3 și sunt singură fac. Așa că vă prezint pe Valerica, nou membru al Gaștii Jasmina Show. Adică? Yay! Mătufa mea. Da, mă numesc Valeria și sunt mătușa lui Stas și de astăzi înainte să mă filmez în Gașca Jasmina Show. Yay! Salut! La tot stăiția, eu sunt salut și... Mă place chestia asta, sincer. Am luat ideea de la un alt youtuber, dar... Nu știu, el e rus și deși am luat-o că... Eu voi fi prima blogheriță din Moldova care face Eu sunt Taisia. Nu. La tot stăiția, eu sunt salut. Cred că de mai înainte... Așa o să încep videoclipul. Verificăm. Merge. Și noi suntem foarte fericiți să o avem în această salutare! Stai, demă, sper că și vouă o să vă plac. Sper că și vouă o să vă placă, serios. Ne uităm, nu știu dacă are rost să ne uităm până la urmă, dar hai. Noul nostru membru de Gașcă. Sau... Cum o să înțeles? Valerica e nou membru al Gaștii Jasmina Show, noua familie a Gaștii. De asta, cred că la început o să aibă un pic de emoții, vă rog frumos, fără hate, pentru că noi pe ea am ales-o pentru că e foarte energică, e bravo, e zâmbitoare, nu pentru că e mătufa mea, dar pentru că așa că este. Da, sper că și vouă să vă place. Da, zic o priză aia. Ioliche. Știți, știți cum fac familie adevărate, dar nu ți se zice. Eu ca așa... Nu, băieți, că de ce? Așa că, dacă vreți să mai vedeți videoclipuri cu Valerica, urmăriți-ne mai departe. Dați like? Da. Puteți vă abonați? Comentarii. Și Valerica să pună mâna de data asta. Comentați? Și-o, la revedere! Comentați? Comentați. Cuvinte de aur al lui Mihai. Comentați. Băi, ești un semnier american. Ascultă, fa. Ui, ce ne zici și fașit? Ascultă, uai, femeie drag. Eu, Alina. Eu îmi pomni și nu spirați să-l folosați. Ieși. Nou membru de familie. Vreți să vin ca mă? A, nu, stai. Ce mișuni ești? Tu și ați înțeles voi, dar eu... E bun. Da, deci, sper că o să vă placă de acum să vă filmați cu, adică, noile videoclipuri cu Valerica. Eu știu că e chiar fată bună și eu știu că stați foarte bine prietenești cu dânsa. Și eu sper că mai departe să vă uitați la ei, chiar dacă nu sunt acolo, pentru că eu am văzut că foarte mult se uitau doar din cauza mea. De ce? Ok, lumea s-a că trebuie să strângem. S-a salvat? Tax. Mă-și vedem. Sperăm că s-a salvat. Te rog. Ce?
Te rog, nu. Te rog, nu. Te rog. Știți ce? Nu s-a salvat. Nu s-a salvat. El simplu nu s-a salvat. Nu. Până muia, tot s-a făcut degeaba. Din nou nu s-a salvat. Sper că va fi interesant și fără acest înregistrător. Nu prea cred că o să va fi interesant. Nu mai tu zirmați! Da, nu. Știți ce? S-a salvat. S-a salvat. Через 9 минуты. S-a salvat. Wow! Uuuh, băi! Gata! Uite! Seriat, Doamne firește! Gata, videoclipul va fi! Ești bine, mersi mult! Mersi mult! Deci, eu vă zic la revedere! Așa că, Таися, eu sunt la revedere! Și vă pup, mă îmbrățișez! Bye, bye! I'm never, I'm never